Aflat în banca acuzaților la procesul Mascaradă din noiembrie 1947, Iuliu Maniu trebuie că și-a reprimat multe gânduri amare. Era avocat, provenea dintr-o familie de judecători. Prin tatăl său, judecătorul Ioan Maniu, era nepotul lui Simion Bărnuțiu, marele ideolog al Revoluției Ardelene de la 1848. Prin mama sa, Clara, era descendentul lui Iuliu Coroianu, unul dintre memorandiștii din 1892, cei închiși pentru că apăraseră drepturile românilor contra maghiarizării. Aici, în casa de la Bădăcin, s-au luat hotărâri importante pentru soarta românilor din Transilvania. Să nu uităm că Simion Bărnuțiu a poposit de foarte multe ori în această casă. Memorandiștii de la 1892 s-au întâlnit și s-au sfătuit în această casă. Mai mult, se pare că Iuliu Coroianu, care era fratele mamei lui Iuliu Maniu, ar fi dat chiar ultimile tușe memorandumului, formei, ultima formă a memorandumului care urma să fie înaintată împăratului. În 1905, tânărul avocat Iuliu Maniu, cu studii la Cluj, Budapesta și Viena, devine reprezentant al românilor în Parlamentul de la Budapesta. Rigoarea argumentelor, fluența în mai multe limbi străine și moralitatea fără pată i-au adus inclusiv respectul adversarilor. Contele István Tisza, care fusese creatorul legii cu privire la învățământ și la integrarea națională a minorităților, spunea că Iuliu Maniu jignește, să spunem așa, principiile statului maghiar într-o limbă maghiară perfectă. Primul război mondial îl găsește pe Iuliu Maniu, jurist al Episcopiei Greco-Catolice de la Blaj și vicepreședinte al Partidului Național Român. Înrolat în armata austro-ungară cu gradul de sublocotenent, Iuliu Maniu a luptat pe frontul rusesc și pe cel italian. În toamna lui 1918, Iuliu Maniu se află la Viena, copleșită de tulburările care au însoțit prăbușirea Imperiului. Autoritățile militare vieneze i-au cerut să folosească regimentele românești pentru a păstra ordinea în oraș. Prestanța lui, prin popularitatea pe care se bucura în rândul românilor, spuneam că a păstrat acele trupe române la un loc, au făcut acel serviciu municipalității și au fost aduse după aceea într-o ordine în Transilvania, devenind elemente ale gărzilor naționale. La 18 octombrie, în Parlamentul de la Budapesta, Alexandru Vaida Voievod dă citire declarației de autodeterminare a românilor, apoi înființă Consiliul Național Român, un guvern provizoriu care a preluat puterea în toate teritoriile locuite de români, Transilvania, Crișana și Banat. Dar Consiliul Național Maghiar, un organism similar, revendica la rândul său Transilvania. Serbia emitea pretenții asupra Banatului. În cadrul acestor tratative, cuvântul ultim l-a avut Maniu, care tocmai ajunsese de la Viena și a spus foarte clar, da, ce vor români, da, să-și decidă singuri soarta, ruptură totală. Folosindu-se de rețelele Partidului Național Român, de cele ale Bisericii Greco-Catolice și a cele ortodoxe, în toate comitatele și așezările din Transilvania au apărut Consilii Naționale Românești. Ele au ales 1228 de delegați pentru adunarea națională de la Alba Iulia. Rezoluțiunea de unire a fost citită de episcopul greco-catolic Iuliu Hosu. Ceea ce spune episcopul Hosu acolo este foarte important. E ceasul Domnului. A fost efectiv un timp, un cheros. Dacă nu se întâmpla atunci, mai devreme sau mai târziu, nu era loc de așa ceva. A fost un timp cu totul extraordinar. Transilvania a străbătut o lungă perioadă, să spunem, printr-o interfață care a fost denumită Consiliul Dirigent, Partidul Național Român în frunte cu Iuliu Maniu, operând, din punct de vedere administrativ, în această zonă, încă o bună perioadă de timp, până în 1920. Din poziția de președinte al Consiliului Dirigent, în 1919, Iuliu Maniu înființează 20 de licee în Transilvania cu predare în limba română. Știm că înainte de unire erau doar 3. Implicat în viața politică din capitala României Unite, inclusiv ca premier, Iuliu Maniu și-a păstrat comportamentul auster. Singura casă pe care a deținut-o vreodată era cea din mijlocul viilor de la Bădăcin, casa din dealul Țarinei. În 1933 a donat un teren și o sumă substanțială pentru ridicarea școlii unde elevii din Bădăcin învață și astăzi. În vara anului 1934, 50 de studenți au venit și au făcut voluntariat aici la Bădăcin, au locuit la dealul Țarinei, în casa lui Iuliu Maniu. Toată vara au ajutat meșterii care construiau casa
s-au strâns fonduri. Iuliu Maniu a făcut prima donație substanțială, pe lângă faptul că a donat această proprietate, a făcut și în lei, în bani. 600 de mii de lei era o sumă destul de mare. Întreaga comunitate, la fel ca România întreagă, a fost zguduită de instaurarea regimului comunist. În anii 50, aproape toată familia Maniu era arestată. Între arestați se număra și tatăl lui Tudor Boilă, unul dintre descendenții lui Iuliu Maniu. Tatăl meu, împreună cu niște prieteni, au redactat un memoriu către Occident în care ei prezentau situația din țară. Au fost trădați de unul din cei care au redactat documentul și a fost condamnat la pușcărie și a executat 8 ani. Cei mai mulți membri ai familiei au aflat în închisoare că Iuliu Maniu a murit în detenție în februarie 1953. Omul care a condus integrarea Transilvaniei în România se află și astăzi într-un loc neștiut, în cimitirul săracilor de la Sighet. Sora lui Iuliu Maniu, călugărița Cecilia, a murit de foame în 1956. Plasată în domiciliu forțat la o vârstă înaintată și mutată într-o odaie din șimbleul Silvaniei, cuvioasa, cum îi spun și astăzi cu evlavie oamenii locului, era ajutată în ascuns. Era foarte iubită, sprijinise sute de familii cu bani, hrană, medicamente și vorbe bune. Securitatea a pus însă casa sub pază permanentă. Familia nu mai putea ajuta pentru că era în pușcării. Majoritatea era în pușcării, tatăl meu, nu... Bunicul meu, tatăl tatălui, sora tatălui, fratele tatălui, toți erau în pușcării, nu aveau cum să ajute. Trăiau și ei într-o sărăcie luce, rămăsese acasă doar o soră de a tatălui cu mama tatălui, care și ele... Ea terminase facultatea de matematică, fusese profesoară. Sora, singura fată care mai rămăsese acasă, a fost dată și afară, nu și-a putut găsi nimic de lucru. A fost pe străzi și ea, până la urmă, femeie de serviciu, foarte greu. În ciuda atâtor grozăvii, casa din dealul Țarinii își recapătă treptat înfățișarea originală. Donațiile exclusiv particulare au fost folosite de preotul Cristian Borz pentru o adevărată restaurare, după fotografii și documente de epocă. Am avut și o surpriză atunci când am desfăcut acele placaje, cu acea placă din anul 213, care vorbește despre vizita împăratului Marcus Aurelius Antonius la Porolisum, care a fost salvată de către Iuliu Maniu și adus aici, încăstrată în peretele casei. Ca să fie gata la 1 decembrie 2018, casa lui Iuliu Maniu, care va fi dedicată exclusiv educației tinerilor, cum a dorit proprietarul ei, are nevoie de încă 200.000 de euro. Nenumărate mici donații au redus deja la jumătate devizul inițial.